răspunsul Neghiov și unul lung. Răspunsul Neghiov este că postmodernismul a pus plural la absolut toate lucrurile. Postmodernismul filozofic a marcat profund. Este o etapă a modernității, securizatoare, dar nu inexplicabilă. Deci răspunsul Neghiov este pluralul modernității care recente, este pentru că magnetismul recent, care ține de postmodernism, a trecut și asupra modernității, pluralizând-o. Acum, asta e răspunsul Neghiov. Răspunsul lung, pe care nu-l pot dezvolta complet în fața dumneavoastră, este acela că Mihai Maci a făcut aluzie la subtitlul cărții mele Omul Recent, care este ce se pierde atunci când ceva se câștigă. Eu v-am vorbit acum numai despre ceea ce se câștigă. Vă pot vorbi și despre ceea ce se pierde și lucruri care sunt efectele neintenționate ale modernității. Din punct de vedere religios, sunt două modernități. E modernitatea europeană și modernitatea din Statele Unite. Diferența dintre cele două modernități este diferența dintre Revoluția franceză și Revoluția americană. Ăsta este începutul răspunsului lung. Se poate elabora foarte mult, dar nu avem timp. Vă dau pur și simplu acest head. E o deosebire fundamentală între Revoluția franceză și Revoluția americană. Ambele inaugurează soluții la raportul dintre individ și stat, care intră în ceea ce am descris reglaj fin. Rezultatul e foarte diferit. Una este modernitatea, să-i zicem, franceză, care a dezvoltat un stat central, un individ bine încadrat în statul centralizat de tip iacobin, o modernitate cu reguli și mai departe, și cu o particularitate importantă, că a dus separația puterilor în cosmos la o formulă extremă, pe care se numește în Franța laicitate. Laicitatea nu înseamnă neutralitatea statului în raport cu religiile, aia o vedeți în Statele Unite. Laicitatea înseamnă impunerea de către stat a unui conținut care este evacuarea catolicismului. Vedeți ce problemă are laicitatea franceză când trebuie să reglementeze comportamentele vestimentare ale unor alte religii. E vorba de islam. În Statele Unite nu se pune problema să controlezi cum se îmbracă oamenii. În Franța se pune, pentru că laicitatea nu înseamnă neutralitate. Înseamnă o poziție activă care este antireligioasă. O deosebire importantă între Revoluția americană și Revoluția franceză este că Revoluția franceză are în sine germenii totalitarismului, pentru că ea pleacă de la o revoluție în principiu constituțională, zic doar în principiu constituțională. Edmund Burke este cel care a văzut că nu era doar atât. Cartea lui a apărut în 1790, deci chiar la început, și virarea ei spre o formulă pur totalitară care a inspirat de altfel Revoluția bolșevică. După cum știți, Revoluția bolșevică, ca și Comuna din Paris, sunt explicit gândite ca continuări ale dictaturii iacobine, care reprezintă modelul. Deci, deosebirea dintre Revoluția franceză și Revoluția americană are și această componentă fundamentală. Revoluția americană nu conține un moment totalitar în sânul ei, în timp ce Revoluția franceză îl conține. Revoluția americană, cu termenii Neghiov de astăzi, se poate numi o revoluție conservatoare. Conservatoare, dar e toată Babilonia asta stupidă, incredibilă a etichetelor în care am ajuns astăzi, în care în engleză
liberal înseamnă contrariu a ceea ce înseamnă în Europa liberal și în America, ca să fii liberal, te numești conservator, e ceva halucinant, până la urmă. E o babilonie pură. În termenii clasici, Revoluția americană este o revoluție liberală, în timp ce Revoluția franceză conține un moment comunist sau socialist, cum vreți să-i spuneți. Ce înseamnă asta din punctul de vedere al teoriei politice? Înseamnă că în interiorul Revoluției franceze avem o posibilitate care se numește religia politică, adică contrariul modernității. În Revoluția americană nu avem un asemenea moment. Prin urmare, avem două modernități din punctul de vedere al gestionării religiei. Una care este modernitatea inspirată de Revoluția franceză, în care religia este, ca să zic așa, scoasă în afara spațiului public, nu îi se permite o expresie publică, ea este riguros privatizată, și avem în Statele Unite o situație în care libertatea religioasă este totală, în sensul că oricine își poate întemeia o biserică cu un singur membru. Și el acționează public, el își face panouri publicitare, el face ce vrea, adică el își susține religia. Statul nu se bagă în chestia asta. Statul se bagă într-un singur... Dacă acel om care a întemeiat singur o religie, dacă el ajunge președinte, să impună ca religia lui să fie religia întregii țări. Împotriva acestui lucru, Revoluția americană se opune. Adică în transformarea statului într-un instrument ideologic sau religios. Pentru că ceea ce nu v-am spus în prima parte este că una dintre expresiile reglajului fin este aceea că statul se retrage din problema care este endemică pentru prevalența colectivității asupra individului, aceea că colectivitatea vrea să controleze ce gândește individul. În modernitate, statul este definit ca stat neutru, în raport cu credințele, convingerile, filozofiile sau religiile pe care le adoptă individul, inclusiv cu morala lui. Dovadă că nu există o morală oficială pe care statul să o impună. Atunci când există o morală pe care statul o impune, atunci avem de-a face cu o problemă din punctul de vedere al modernității. Statul încetează să mai fie arbitru neutru al indivizilor. Deci, aici aș cita pe Karl Popper de la sfârșitul vieții, care se înțelepțise, nu mai era un doctrinar, cum fusese la început, uneori, în care spusese că un liberal veritabil nu sancționează doar fanatismul ideilor pe care le dezaprobă. Asta e simplu. Dezaprobăm ideile și vedem că cei care le susțin sunt fanatici și îi sancționăm. Nu. Adevăratul liberal este cel care este egal de sensibil la fanatismul ideilor pe care le susține. Deci nu vă bucurați dacă statul impune credințele dumneavoastră și ziceți ce stat barosan avem. E în adevăr. Nu, e în fals din punctul de vedere al modernității. Pentru că mâine va adopta o ideologie care vă va contraria profund. Deci statul trebuie să fie ce e, adică ceva care nu se bagă în convingerile noastre. Nu se bagă și când o face, chiar dacă aprobăm acele convingeri, trebuie să avem înțelepciunea să respingem acest lucru, chiar dacă ne place. Asta e, da. Aș mai adăuga un lucru, și anume faptul că de la bun început avem două modernități. Avem o modernitate care valorizează rațiunea și o modernitate care valorizează sentimentul, una care valorizează tehnicizarea și felul în care ea amprentează viața oamenilor, una care valorează natura și ruralul, una care valorizează orașul și dimensiunea civică a existenței, alta care valorizează comunitatea mică și așa mai departe. Iluminism și romantism. Ceea ce noi în ziua de astăzi numim ecologism, mie unuia mi se pare în bună măsură a fi un soi de romantism de stânga.
Romantismul, la rândul lui, are două variante. Poate să fie conservator, de dreapta, sau poate să fie utopic, de stânga. Și așa mai departe. Lucrurile astea sunt consubstanțiale modernității. Modernitatea, ca să zic așa, nu merge pe o singură cale. Nevoie să criticăm capitalismul din interiorul capitalismului. Și a spus capitalismul este un aranjament. Este un aranjament, dar capitalismul este și o ideologie. Cum ați defini ideologia? O ideologie, o definiție de lucru, nu o definiție exhaustivă, e când un aranjament devine dintr-un aranjament specific menit să rezolve o problemă specifică, devine o chestiune totalitară care dă soluții la orice problemă, oriunde și în orice. Și unde vedeți asta? Văd mai ales în spațiul românesc doar atât, Marx și școala austriacă. Și sunt multe nuanțe între astea și sunt varietăți de capitalism. Unde vedeți școala austriacă în România? Făi libertarienii toți. Unde sunt ei? Bogdan Glăvan and the likes. Deci economiști libertarieni care, în esență, citează din von Mises, din Schumpeter, dar cu diferența asta. Deci e o dezbatere fără nuanțe. Eu cred că e nevoie să criticăm capitalismul din interiorul capitalismului. Adică dacă nu facem asta, cred că nu facem suficient de bine. Și ar trebui să ne chiar angajăm cu oamenii de stânga pe dezbateri consistente și să vedem cel puțin unde nu suntem de acord. Pentru că fiecare are dreptate, pentru că vorbesc lucruri diferite. Și atunci nu se întâlnesc lucrurile astea. Asta e sentimentul pe care l-am. Sunt de acord că capitalismul, ca toate lucrurile pe lumea asta, trebuie să se supună rigorilor rațiunii critice. Tipul de argumentare care susține capitalismul, pe care îl vedem în acțiunea umană a lui von Mises, este strict raționalist. Asta, pentru oricine a citit o pagină din von Mises, este evident că acolo nu e un mistic, un exaltat. Este un om hiper-raționalist care folosește consecvent un instrument de critică pe care l-aș numi acceptarea poziției adversarului și construcția strict logică a consecințelor care decurg din poziția lui pentru a demonstra fie că concluziile ultime contrazic intențiile celui care a susținut argumentul, fie că ajung într-o pură contradicție logică sau actuală. Deci, capitalismul trebuie să se supună și el rațiunii critice, pentru că altfel n-am mai fi în interiorul modernității. Dacă Dumnezeu se supune rațiunii critice, capitalismul cu atât mai puțin. Dacă eu am înțeles bine, ceea ce vrea dânsul să spună este faptul că avem o problemă, mai ales o problemă a periferiilor lumii capitaliste, care preiau foarte nemediat niște teme din lumea capitalistă efectivă, culmea le preiau cel mai adesea birocratic, ele sunt denaturate și sunt într-adevăr proiectate ideologic. De pildă, genul ăsta de cult a eficienței instituționale, care se decantează mai mult verbal la noi, dar care inhibă, care nu funcționează. Deci vorbim doar despre mâna invizibilă care ne mângâie și face toate, dar mâna invizibilă îți mai dă câte o palmă, îți mai trage câte un punct. Normal că... Există și market failure. Și dacă nu povestim despre lucrurile astea, pentru unul de stânga, lucrurile astea sunt abracadabra. Una invizibilă și Mandeville cu private vices, public virtues, și așa sună foarte abracadabra. Pentru că sunt niște asumții care sunt la baza modelului economic, care cred că nu iau în considerare o antropologie corectă. Pentru că capitalismul și toate teoriile care sprijină, laudă piața, se bazează pe faptul că omul este un maximizator de utilitate, orice or fi aia. Și asta e o chestie. Nu puteți explica necunoscutul prin necunoscut. Deci, Ideea e că
toți suntem raționali, toți Nu. acționăm fiecare dată în... Nu, asta nu-i premiza lui von Mises. El respinge acest model al raționalității lui Homo economicus. Deci nu e premiza lui. Dar pe de altă parte nu vreau să mă fac avocatul lui von Mises, deși sunt, pentru că nu ăsta este scopul. Dar e premisa lui Smith, cel puțin. Da, nici măcar nu cred că... Pe de altă... Ar de altă parte... Ar fi trebuit ca Smith să fie influențat de Bentham și este exact invers. Pe de altă parte, poate câștigăm mai mult dacă extindem viziunea de la economie la... Nu, obiecția pe care ați ridicat-o, aș vrea să o formulez în felul următor. Dumneavoastră spuneți că prezența austriecilor este stridentă în spațiu public românesc. Răspunsul meu este că nu o văd. L-aș citat pe Bogdan Glăvan. Unde este Bogdan Glăvan prezent în dezbaterea publică? În general, unde sunt școlile economice prezente în dezbaterea publică? Ce văd este absența frapantă a punctelor de vedere economic-rațional susținute în dezbaterea publică. Asta văd. Dacă vă deranjează Glăvan, este pentru că sunteți împotriva lui Glăvan. Eu sunt, ca să înțelegem, niciodată nu mă apuc să critic PSD, că niciodată nu i-am votat. Deci critic capitalismul tot de pe poziția asta. Adică mă obosesc să critic capitalismul. Eu critic PSD-ul, deci n-am votat niciodată PSD. Pentru că altfel... Adică ce argument e ăsta? Adică nu-i critic pe naziști pentru că nu-i votez pe naziști? Vă propun să păstrăm regula jocului, să mai fie și alții care intervin. Nu înseamnă că suntem anticapitaliști dacă îl criticăm. Da, pe de altă parte, ca să putem continua discuția după aceea, dacă se ivește ocazia, dar ce am vrut eu să pun în lumină nu este impunerea unui model ideologic al capitalismului, ci descrierea lui ca un tip de societate, ca o trăsătură fundamentală a modernității. Dacă l-am invocat pe Mandeville sau pe Adam Smith, nu au fost în calitatea lor de doctrinari, ci de oameni care au surprins ceva din funcționarea acestei dihanii noi apărute în istorie și care ne marchează profund destinul. Eu remarc dimpotrivă absența totală a libertarienilor din dezbaterea publică. Ei nu vin cu argumente, ei sunt o sectă retrasă în seminariile lor. Așa. Când spuneți că trebuie să îi ascultăm și pe cei de stânga, da, firește că da, absolut clar. Da. Alte întrebări? Au creat capitalismul în Europa și în America. Dacă reforma a avut un rol în crearea modernismului și a capitalismului. E o problemă litigioasă. Bun, există o carte care a avut un succes extraordinar și care continuă să fie predată în facultăți ca susținut un argument valid. E cartea lui Max Weber, despre care postulează mai degrabă decât demonstrează legătura dintre etica protestantă a muncii și spiritul capitalismului. Una dintre obiecțiile pe care Werner Sombart, de exemplu, un istoric al capitalismului, în cartea Der Bourgeois, a adus-o lui Max Weber, este că tipul de raționalizare a vieții sociale pe care el o presupune legată de etica protestantă a muncii, de fapt de sectatorii protestanților care sunt puritanii, e de găsit în secolul XIII, a doua jumătate, atunci când etica morală elaborată de Toma d'Aquino, care este rațională, e raționalizată de el, devine un tip de model pentru comportamentul social. Deci raționalizarea pe care Weber o lega de asta, dar discuția este foarte litigioasă. Foarte mulți au susținut că evreii sunt cei care au inventat capitalismul și atunci fie îi plăceau pe evrei pentru că îl inventaseră, fie îl detestau, dacă detestau capitalismul, pentru că îi inventaseră. Legătura este slabă. Capitalismul, după părerea mea,
nu este legat de protestantism, este legat de ceva care a apărut în societatea creștinismului latin și pe care un critic al modelului francez centralizat jacobin, Alain Perfit, l-a numit la société de confiance, societatea de încredere. Ea n-a apărut însă doar în Franța, ea a apărut în mai multe zone și reprezintă o mare inovație în care principiul interacțiunii care nu este bazată pe sumă nulă devine principiul de agregare socială. Oamenii înțeleg că schimburile nu se fac numai la sumă nulă, cum credea Aristotel, de exemplu, și cum s-a crezut pe urmele lui până foarte târziu, ci schimburile se bazează pe inegalitate, dar pe câștig suma este nenulă. Asta instaurează o societate în care morala dominantă este încrederea și nu suspiciunea. Asta n-a apărut peste tot. Noi, de exemplu, suntem o societate a suspiciunii. Noi facem capitalism pentru că l-am importat, nu pentru că l-am inventat. Și de-aia poate nu-l facem bine. Noi suntem o societate foarte colectivistă în esența ei și nu o societate personalistă. Nu persoana și relațiile dintre persoane sunt cele care contează la noi, ci colectivitatea difuză. Colectivismul românesc e ceva bizar, pentru că în același timp românul e foarte individualist. Într-un fel anarhic individualist, dovadă că el nu respectă nicio regulă. Orice regulă este o regulă la îndemâna lui. Ce înseamnă că e la îndemâna lui la propriu. Alte întrebări? Haideți, vă rog. Spuneți ce gândiți. Aș avea o întrebare. Dacă tot ați vorbit de omul modern, aș vrea să vă întreb cum vedeți viitorul omului postmodern în contextul internetului și a tehnologiei, chiar dacă, sigur, e foarte riscant să vorbim de ce o să fie în 20-30 de ani, dacă împărtășiți părerea așa zișilor futurologi legat de accelerarea asta globalizării și a aplatizării culturilor naționale din cauza tehnologiei. Cum vedeți influența asta tehnologiei și dacă o vedeți influență exponențială în următorii, 20-30 de ani? Poate veți cunoscute și cărțile lui Yuval Noah Harari vorbind despre confluența asta a mașinii și a omului. Nu știu dacă împărtășiți asta. De-aia vreau să vă întreb, cum vedeți viitorul ăsta? Nu. Bun, mă provocați cu Harari și mă enervez. Deci acolo avem este supraomul nicean, tratat cu mijloacele tehnologiei, un fel de transumanism, ceva care îmi displace profund. Nu. Am să vă răspund oblic. Eu nu mă pricep să vă dau un răspuns ce impact va avea tehnologia asupra omului. În orice caz, teoriile transumaniste cu punctul singular, cu cibernetificarea noastră și mai departe, eu nu cred în chestiile astea. Dar răspunsul oblic pe care vi-l dau este următorul. Oare modernitatea, care este un fapt epocal în istoria umanității, dovadă că toată umanitatea a adoptat-o. Deci este epocală într-un sens, îmi vine să spun, mai important decât apariția creștinismului este epocală. Întrebarea este următoarea. A avut efecte antropologice sau nu? Adică a schimbat tipul uman sau nu? Înainte să vă dau răspunsul la întrebarea asta, vă propun un model foarte simplu. Cum arăta omul tradițional, cum arată omul modern și cum arată omul recent, să zicem. Prin om recent înțeleg omul de acum. Acum, cineva care știe filologie latină îmi va spune, pe modern chiar asta înseamnă de acum. Pentru că modernus a fost creat de la adverbul modo, după modelul lui hodiernus, de acum, de azi. Hodiernus, modernus înseamnă de acum, cel care este acum de față. Iar moderni, să știți, nu suntem noi primii care ne spunem acest lucru,
ci toți medievalii își spuneau moderni, în raport cu anticii. Deci ei, în secolul XII, spuneau că sunt moderni. Pentru că pentru ei, cezura, ei erau de acum față de antici care erau de demult. Deci cum era omul tradițional? Omul tradițional, să zicem, este omul de la țară. Țăranul. Avem o imagine despre țăran și putem fabula în privința lui. Cum? Din punctul de vedere a ceea ce se află sub el și ceea ce se află deasupra lui. Pentru omul tradițional, sub el se află înrădăcinările. Adică sunt rădăcinile lui comunitare, care sunt foarte profunde. Niciun om tradițional nu se poate concepe în afara legăturilor lui familiale sau comunitare. Iar deasupra lui ce se află? Păi se află Dumnezeu. Altfel spus, există înrădăcinări deasupra lui care sunt la fel de indiscutabile. Fie că este vorba de animist, fie că este vorba de creștin, fie că e vorba de musulman, deasupra lui se află zeii sau Dumnezeu. Altfel spus, omul tradițional este bine determinat, este saturat și de jos și de sus. Eliberarea omului tradițional s-a făcut prin desaturarea legăturilor strânse. Sus, omul modern nu l-a desfințat neapărat pe Dumnezeu. Unii moderni au făcut-o, dar nu toți. Regula nu este desfințarea lui Dumnezeu. Asta e o proclamație târzie. Gott ist tot. Asta a apărut târziu. La început însă Dumnezeu este privatizat. Privatizarea lui Dumnezeu înseamnă că credințele trec din zona publică în zona privată. Ele devin privatizate. Ce se întâmplă cu rădăcinile? Rădăcinile omului modern se scot din strictețea familiei, se scot din strictețea comunitară și se înrădăcinează în ceva care apare cu omul modern odată, noua comunitate politică a modernilor, care este națiunea. Altfel spus, satul se naționalizează, așa metaforic vorbind. Familia se naționalizează, adică devin elemente în interiorul națiunii. Ăsta este omul modern. Omul recent nu mai este așa. Pentru omul recent, și asta este definiția lui, este omul pentru care Gott ist tot, Dumnezeu a murit, reprezintă nu un imperativ, adică ar fi bine dacă Dumnezeu ar muri, ci reprezintă o constatare factuală. Pur și simplu. Lumea s-a trezit precum Georg Samsa, în Metamorfoza lui Kafka. Într-o dimineață el s-a trezit și a văzut că s-a transformat într-o gânganie. La fel este omul recent. Într-o dimineață s-a trezit și a constatat nu că Dumnezeu a murit, ci că Dumnezeu nu mai este überhaupt, nu mai este posibil. Nu mai poți să crezi decât dacă ești smintit, dacă ești copil în Dumnezeu. Pentru că acest lucru, așa cum Nietzsche a spus-o în Voința de putere, în preambul, acest lucru înseamnă de fapt că omul nu mai poate, nu că nu vrea, nu mai poate să creadă în existența a ceva ce este un absolut. Nu mai poate. Absolutul nu mai este cu putință în genere. Deci deasupra, omul recent nu are nimic. Ce are de desubt? Răspunsul este tot nimic. Nu-și recunoaște nicio înrădăcinare. Este omul care e ca tancul, adică își poartă drumul cu el. Oriunde s-ar duce, ca tancul, el își poartă drumul cu el. Ăsta este omul recent. Este omul care nu mai are nicio înrădăcinare, care își dă o identitate ad libitum, de aici noțiunea de orientare sexuală, altfel spus, sexualitatea a devenit o orientare, este o alegere, și ideea de fluiditatea genului. Nu mai sunt bărbați-femei, moderni erau bărbați-femei, așa cum era omul tradițional. Acum apare fluiditatea de gen.
Avem un continuum. Și avem chiar situarea dincolo de gen pentru cei care spun eu sunt non-binar. Deci toate astea exprimă faptul că identitatea nu mai este dedusă din înrădăcinările în sus sau înrădăcinările în jos, ci din orizontalitatea bunului plac. Omul își dă identitatea care simte că îi se potrivește. Asta este foarte solidar cu teoriile constructiviste, care sunt tipic postmoderne, care spun că realitatea este un construct cultural, care spun că genul, respectiv a fi bărbat, a fi femeie, nu este o înrădăcinare gonadică, ci este un construct social. Unul care gonadic este bărbat, dacă este crescut ca o femeie, asta e teoria, nu spun că asta e realitatea, asta e teoria, dacă este crescut ca femeie, va deveni femeie. Și atunci singura modalitate de a armoniza identitatea lui de sine, construită social, cu cea gonadică, este să-și facă o operație de schimbare de sex. Și așa mai departe. Deci, ideea că realitatea este un construct cultural sau social este o idee fundamentală a postmodernismului filozofic. Și ea are un corespondent în schema pe care v-am prezentat-o cu omul recent. Deci, întrebarea, ca să revin la întrebarea pe care mi-ați spus-o și pe care eu am reformulat-o oblic, sub forma întrebării, a avut modernitatea, instaurarea modernității, consecințe antropologice sau nu? Răspunsul este da, a avut consecințe antropologice și modernitatea în funcționarea ei a creat un tip uman care nu se regăsește la intrarea ei. Altfel spus, tipul uman care produce modernitatea este un tip uman pe care modernitatea însăși, după multe rulări ale ciclului, nu îl mai reproduce. Întrebarea atunci este modernitatea sustenabilă? Altfel spus, producând un tip uman care nu mai este același cu tipul uman care a generat-o, dacă acest nou tip uman va mai genera modernitate și nu va genera o formă care o va aboli. Ar trebui să fiu profet ca să vă dau răspunsul la această întrebare, eu nu-l cunosc. Dar atunci când am scris Omul recent, am avut sentimentul că răspunsul la întrebarea modifică modernitatea tipul uman este da, îl modifică. Și ceea ce văd este că există o deosebire între ceea ce am numit modernitatea clasică, care e produsă, susținută și la rândul ei produce un tip uman care este tipul modern, și modernitatea recentă, care este modernitatea după multe cicluri de modernitate, care are o deplasare, precum e deplasarea seculară a orbitelor în sistemul solar. O deplasare care treptat a creat un tip uman nou, pe care îl vedem. Este tipul pe care l-am numit recent. El nu este tipul postmodern, pentru că postmodernitatea este o filozofie. Ea poate fi analizată ca filozofie, poți să fii împotriva sau în favoarea ei, dar ea este o filozofie. Aici este altceva, pe care l-am descris într-un fel pe care nu-l pot argumenta în fața dumneavoastră, ca fiind un fenomen nou în istoria culturilor. Toate culturile construiesc concepte cu ajutorul cărora descriu realitatea, independente de timp. E ca în fizică, am mărimi care depind de timp și mărimi care nu depind de timp. De exemplu, când energia nu depinde de timp, se cheamă că energia se conservă. Când impulsul nu depinde de timp, se cheamă că el se conservă. Mă rog, mai puțin mai complicat, dar asta este ideea. Mărimile care se conservă nu depind de timp. Ei bine, noțiunile prin care toate civilizațiile și-au descris filozofiile, religia și mai departe, sunt concepte non-temporale. Modernitatea este prima care introduce timpul în definirea noțiunilor. Și atunci răspunsul pe care mi l-am dat este că
reluarea multor cicluri de modernitate este echivalentă cu pătrunderea din ce în ce mai profundă a factorului temporal în însuși modul în care noi descriem realitatea, în filozofiile noastre și așa mai departe. Este un fel de trecere de la substanțele solide la substanțele lichide. Deci este o schimbare profundă. Aș mai adăuga un lucru în ceea ce privește problema cu timpul, și anume faptul că modernitatea este în esența ei istorică. Însuși faptul de a mă defini ca modern atestă conștiința separației pe care o am față de cei clasici. Iar în ceea ce privește, ceea ce se întâmplă cu omul recent e foarte interesant, pentru că, la fel ca într-o celebră reclamă, el transformă history în his story. Lucrurile intră deja în el, sunt o poveste personală și în cadrul personalului lui se desfășoară. Dar ceea ce mi se pare interesant... His story, but whose time? Da, ceea ce mi se pare foarte interesant este faptul ăsta. Deocamdată totuși suntem într-o epocă cât se poate de modernă. Chiar dacă noi în Europa și în America de Nord suntem tentați să o vedem în diverse feluri, gândiți-vă la un fapt absolut banal pe care îl constatăm cu toții și adeseori ne alarmează atunci când citim presa. Pe lângă noi, încă 3 continente intră în istorie în ultimii 50 de ani. Sunt însă deja profund transformate. Dacă vă uitați la Africa, cum arată, sunt deja foarte Da, alte întrebări. intrate în asta. Părerea personală a dumneavoastră despre preocupările de alchimie ale lui Newton. Ce părere aveți asupra acestui lucru? Să știe că s-au preocupat foarte mult. În 2 fraze numai. Da. John Maynard Keynes, care era un virtuozo în sensul secolului XVII, a achiziționat manuscrisele lui Newton, a făcut remarca că, nu știu, 80% din timpul pe care l-a dedicat studiului în general a fost pentru cronologia biblică, profeții și alchimie și doar 20% pentru ceea ce l-a făcut faimos, matematică și fizică. Și a lansat formula, Keynes era un om briliant și foarte talentat, a lansat formula, a fost ultimul medieval, ultimul om al evului mediu. Ceea ce nu e greșit, dar nici adevărat nu e. Ce cred despre alchimia lui Newton este că Newton avea o metodă care atunci când a aplicat-o variațiilor pe care el le-a numit fluxiuni, a dat rezultate. Când a aplicat metoda asta sumării termenilor care se succed, a dat rezultate. A încercat să aplice aceeași metodă și textelor alchimice și a eșuat. În privința cronologiei și a profețiilor lui Daniel, a aplicat aceeași metodă și a ajuns la rezultate, a găsit cifre. Acum, dacă sunt adevărate sau false, probabil că sunt false, dar faptul este că el a aplicat aceeași metodă. Deci el este un modern pur sânge. Pur sânge! Da? Întrebarea mea este cum să se raporteze creștinii la această problemă, situația fluidității de gen și a căsătoriilor homosexuale. Vreți să vă căsătoriți homosexual dumneavoastră? Așa vă reacționați. Nu încercați să cereți statului să impună ceea ce credeți dumneavoastră. Nici de o parte, nici de alta. Statul nu trebuie să se bage în chestia asta deloc. În rest, e ca scrisoarea către Diognet de la 160 după Hristos, în care un păgân, un
funcționar înalt, se pare chiar un filozof care a fusese profesorul lui Marcus Aurelius, l-a întrebat pe un creștin, al cărui nume nu-l cunoaștem, ce înseamnă, domne, creștinismul ăsta? Ce înseamnă să fii creștin? Și el dă o definiție, el spune că creștinul este de aici, dar e de nicăieri. El poate trăi și acolo, și acolo, și acolo. Unde trăiește, îmbracă hainele cetății unde se duce. El nu face notă discordantă în privința asta, adică nu are o uniformă pe care scrie creștinism. Nu așa se diferențiază, ci prin faptul că nu-și ucide copiii, că este fidel, că crede în viața de după moarte, în învierea în trup a lui Hristos și are un comportament care el, comportamentul, îl distinge de ceilalți, nu uniforma. Așa era la 160. Da. Cine mai are o problemă de formulat? Ce consecințe politice sau și culturale sunt când într-o comunitate anume, statală sau suprastatală, găsești toate cele trei forme ale omului modern, omul tradițional și omul recent? Observația pe care a făcut-o Mihai Maci. Noi vorbim diacronic, adică zicem omul tradițional, urmat de omul modern, urmat de omul recent, de parcă venirea unuia l-ar anula pe celălalt. E o carte pe care a fost tradusă în limba română, se cheamă Europa clasică, a unui istoric francez, protestant, Pierre Chonu, în care el se întreabă, noi despre ce vorbim când vorbim de Europa clasică? Altfel spus, care este suportul demografic a ceea ce noi numim în secolul al XVII-lea Franța valorilor literaturii, filozofiei, epistemologiei clasice? Și răspunsul este ceva mai puțin de 5%. Și restul? E ca România modernă. Restul erau la țară. Mai mult, el face și o afirmație tare. El spune că trăiau în relații economice și instituționale care erau mai vechi cu 500 sau 600 de ani decât cronologia secolului. Deci, simultan există toate astea. Noi vedem orizontala sincronică, dar de fapt este o verticală diacronică și dacă vă duceți în Statele Unite, vedeți foarte bine că îi aveți de la omul recent pe cele două coaste până la dorsala din Midwest și cu Bible Belt și cu ce vreți. E o diversitate greu gestionabilă. Dar realitatea în teren asta e, iar dacă vreți geografic să vedeți cum arată lumea unificată sau pe cale de unificare, sau, mai bine spus, lumea ale cărei cadre de orientare pentru acțiunea istorică a devenit toată modernitatea. Astea sunt cadrele pentru orientarea acțiunii istorice pentru individ. În sensul ăsta, modernitatea a câștigat lupta. Nu pentru că toți am fi devenit moderni printr-o modernizare completă, las că nici nu există o modernizare completă, e un mecanism, e un proces. Dar orizontul în care se judecă acțiunea individuală este modernitatea. Și pentru omul din Africa, și pentru cel din Japonia, și pentru cel din Asia de Sud-Est, și pentru cel din Bărăgan, chiar și pentru cel din Teleorman. Lucrurile sunt atât de inomogene. Cum poți să ai un proiect politic cum e Comunitatea Europeană, de exemplu, care include o diversitate atât de mare? E ca întrebarea referitoare la girafă. Există sau nu există? Deci, deși pare să nu fie cu putință, ea totuși există. Încă două observații. Prima dintre ele se leagă de disputele istoricilor. Le-am văzut și noi într-o anumită măsură în momentul în care domnul Boia a început să-și publice cărțile, pentru că noi atunci când ne raportăm la lucrurile astea le luăm întotdeauna ca pe niște realități tari. Ori există și o dimensiune nominalistă a istoricilor. Până la urmă, istoria este făcută din texte. Iar textele sunt ale celor care le scriu. În secolul XVII francez, cei care scriu, cei care creează memoria pe care noi o păstrăm, sunt cei 5%.
La fel în lumea noastră. Cum sunt cu putință lucrurile astea? Păi foarte simplu. Ceea ce noi numim modernitate e un tip ideal, dar în același timp e un atractor. Atrage întreaga societate. De ce? Îmi place formularea asta, e un atractor modern. Pentru că funcționează pe baza unor lucruri pe care, odată ce le descoperim, le punem în mișcare și ne pun în mișcare. Gândiți-vă, toată economia, tot capitalismul, cu relele lui, cu bunele lui, cu ce doriți dumneavoastră, are la bază 3 lucruri. Foarte simple, elementare și fiecare dintre noi le cunoaște. Mai mult, mai bun și mai ieftin. Nu mai poți opri mecanismul ăsta. Spuneți. O să fac o afirmație incorrectă politic. Totuși, în urmă cu 500 de ani, nu era dreptul de vot universal. Iar acum, într-o țară atât de mixtă, din punct de vedere al premodernității, modernității și postmodernității, cum avem grijă să ne menținem direcția bună? Să rămânem în modernitate și să nu ajungem... Totul se face prin contact uman, dezbatere. Corect. Nu-i niciun secret. Totul stă pe umerii fiecăruia, și al dumneavoastră. Și al dumneavoastră, care m-ați întrebat cu căsătoriile homosexuale. Totul stă pe umerii fiecăruia. Civilizația, nu spun înainte de a fi, ci fiind, în primul rând, o civilizație la purtător. Dacă nimeni nu mai poartă valorile unei civilizații, ea dispare. Dacă nimeni nu mai vorbește limba română, ea dispare. Faptul că există dicționarul Șeineanu nu-i asigură supraviețuirea. Trebuie să fie vorbitor de limbă română. Ori pentru asta, fiecare trebuie să vorbească limba română. Ăsta e răspunsul la întrebarea dumneavoastră. Nu se poate face nimic decât prin acțiune socială și prin dezbatere. Vreți să țineți valorile tradiționale vii? Construiți comunități care poartă aceste valori vii. Dar asta nu se face cu pușcărie, cu proclamații, cu nu știu ce, ci trăind, exact ca în scrisoarea către Diocnet. Creștinii se disting de alții prin faptul că nu-și omoară copiii. Păgânii i-au omorât până au dispărut. Pentru că așa era tradiția. Puteai să... Infanticidul nu era pedepsit, era admis ca fiind moral. Deci nu mă refer la avort, mă refer la infanticid. Ei își omorau copiii. Adică era legal acest lucru. Exemplu pe care l-ați dat ne pune foarte bine în față problema pe care a ridicat-o doamna. Faptul că ei nu își omorau copiii înseamnă că aveau la bază o altă concepție a persoanei, sau acea concepție a persoanei s-a născut progresiv, inclusiv din faptul că nu își omorau copiii? Păi primul, în mod evident. O nouă teologie a persoanei. Da, în spate. Am vrut să vă întreb, România are multe probleme, ca orice altă societate, de diverse factori sau surse, pe care mulți din spațiul public, fie politicieni, fie gânditori, văd problemele rezolvabile prin educație. Fie că aceasta devine un clișeu politic la urma urmei, fie că e tratată mai elevat, cum ar fi fost, de exemplu, în cartea domnului Baconski recentă, sau, mă rog, Nassim Taleb, într-o carte, consideră că, de fapt, nu educația duce la prosperitate, ci prosperitatea duce la dorința de educație sau dorința de cultură. Cum vedeți această problemă și mai ales cum vedeți această problemă în special, cum să zic, legat de problema societății românești de dependență față de stat, de colectivism? Este ea rezolvabilă prin educație sau invers? Păi dacă în manualele de liceu s-ar vorbi despre școala austriacă de economie, de exemplu, atunci etatismul ar fi rezolvat. N-ar fi componenta educației. Noi suntem educați
Să credem că totul se rezolvă prin intermediul statului și că nu există acțiune socială, există acțiune de stat. Cum se desfășoară în lumea noastră contemporană o revendicare? Se adună oamenii în fața guvernului, protestează. Care-i premiza acestui comportament, dacă nu e magic și nu e animist? Adică te duci la guvern, urli la guvern și te aștepți ca guvernul în mod magic... Nu, premiza rațională este că oamenii care fac asta cred că numai statul poate rezolva chestiunile. Adică statul deține în proprietate pârghiile prin care orice acțiune socială poate fi desfășurată. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu există o acțiune socială care să nu fie în proprietatea sau la dispoziția guvernului. Deci guvernul este, e oribil ce o să vă spun, dar să știți că așa este. Nu știu cât octombrie, 28, poate octombrie, 1925, Mussolini ține un discurs în care formulează principiul modernității etatiste, care sună așa: totul prin stat, nimic în afara statului, nimic împotriva statului. Această idee pe care noi o asociem cu fascismul este de fapt o idee profund etatistă a unei variante de modernitate. Dacă scoatem autorul că Mussolini a spus-o, deci este un principiu fascist, rămâne realitatea că noi așa gândim astăzi, că totul se face prin stat, totul se face prin intermediul statului și știm bine că dacă faci ceva împotriva statului, a treia parte, ai încurcat-o. Adică vine legea pe tine și te închide. Deci, modernitatea noastră încorporează, dacă vreți, acest principiu fascist. Dar eticheta este secundară. Autorul este secundar. Nu e important că Pitagora este autorul teoremei lui Pitagora, ci contează adevărul teoremei lui Pitagora. Ori, noi, din păcate, trăim într-un tip de modernitate astăzi în care pare să constituie excepție de la individul care are întotdeauna dreptate în fața așa. Ori asta reprezintă o alunecare care ne poate scoate din modernitate. Pentru că individul este disempowered, este deposedat de puterile lui. Individul în acțiunea lui trebuie să aibă puterea de a construi realități sociale. Și așa s-a întâmplat. De-aia modernii inițiali au câștigat partida. Ei nu s-au dus la rege, au demonstrat în fața lui și au zis vrem cu tare. Iar regele până la urmă a zis, bă, ăștia au dreptate, hai să le dau. Nu, n-a fost așa. Ori acum totul se petrece ca și când statul este proprietarul cetățenilor și este proprietarul ansamblului acțiunii sociale. E greșit. Dar nu spun că nu așa se întâmplă, așa se întâmplă. Dar asta pentru că suntem, obiecția pe care ați ridicat-o dumneavoastră, deși mi-ați dat dreptate că când e vorba de raportul dintre excepție și regulă, în modernitate, excepția instituie regulă, suntem în această situație în care... O singură observație aș face, nu e a mea, e a unui filozof ceh pe care îl cheamă Václav Belohradski și care a făcut următoarea aserțiune. Dacă trăim într-o lume cu un asemenea tip de stat tutelar, atunci înseamnă că toată populația e infantilizată. Dacă populația este și rămâne infantilizată, cum putem să vorbim de educație? Da, e perfect valabil. Și îmi place că a folosit cuvântul minor, pentru că textul fundamental al iluminismului este o mică cărticică a lui Kant, care se numește ce este aceea, în germană este Aufklärung. Ce este aceea, noi traducem iluminism. Ce este iluminismul? Pe ieșirea omului din minoratul în care se află din vina lui, pentru că e vorba de curaj moral și îndemnul este să ai curajul să cunoști. Deci să-ți folosești rațiunea proprie, rațiunea critică. Și într-adevăr, omul care acceptă că statul este proprietarul ansamblului mijloacelor de acțiune socială este în minorat, cum spune filozoful ceh.
Da? Haideți, timpul nostru se apropie de scadență și cine vrea să întrebe să profită. Cine vrea să întrebe să spună acum sau niciodată. Ce diferă? Care ar fi diferența între identitatea omului modern și identitatea personală, la asta mă refer, a omului recent? Omul modern își recunoaște anumite fidelități, anumite, cum ar fi spus, nu Simone Weil, ci Camus, care a dat acest titlu cărții superbe a lui Simone Weil, Înrădăcinarea, își cunoaște anumite înrădăcinări, care nu sunt stricte ca celui al omului tradițional, dar el le recunoaște. În timp ce omul recent nu recunoaște nicio fidelitate. El se simte pe sine ca fiind izvorul propriei identități. Da, atât. Deci el este izvorul. Da, asta este. De-aia am folosit imaginea tancului, care își poartă drumul cu el. Omul modern știe că există un drum și ăla nu-i făcut de el. E făcut de rațiunea critică, e făcut de nu știu ce. În timp ce omul recent își dă singur legea. El este excepția care strigă în gură mare. Sunt regula. Unde duce? Nu știu. Nu știu. Bănuiesc că individul are întotdeauna dreptate în raport cu statul în măsura în care are dreptate. Bănuiesc că individul are dreptate în raport cu statul dacă are dreptate. Nu-i așa? Aici nu mă refer la... necondiționat. Deci nu este ca o competiție între adevăruri. Nu, este vorba de definiția politică a individului, în sensul ăsta. El nu are dreptate că susține un adevăr. Persoana lui politică are întotdeauna dreptate în raport cu persoana juridică a statului. Iar asta, unul dintre numele pentru asta este drepturile omului. Da, dar noi în România experimentăm exact opusul. De multe ori, individul nu are dreptate în raport cu statul, chiar și atunci când își cere pe bună dreptate drepturile, ca să folosesc aliterația asta. Și pe de altă parte observăm în România că totuși lăcomia este baza capitalismului și nu vedem din mai multe egoisme individuale construindu-se acea virtute socială generalizată din care toți să profite, cum spuneați. Cum se reglează aici mecanismele sau radioul, cum se poate da? Capitalismul nu are la bază lăcomia. Sau ce ați spus? Da. Lăcomia. Nu are la bază lăcomia. Nu. În România, am zis, modul particular în care nici în România. Să nu spuneți că un bancher investește din generozitate. Dar problema de ce investește este importantă? Absolut. Nu. Pentru că așa ne va aplica și dobânda sau nu dobânda legitimă, ci ceea ce condamna biserica în Evul Mediu și în Antichitate, camăta. Motivul pentru care cineva face o investiție în România, românilor nu e relevant pentru discuția noastră. Important este că se creează o oportunitate, un izvor pentru aranjamentul de care pot profita foarte mulți oameni. O observație în ceea ce privește treaba asta, aduceți-vă aminte, Adam Smith aduce un corectiv esențial atunci când vorbește, el nu vorbește de lăcomie, ci vorbește de egoism. Corectivul ăsta este concurența. Nu fiți naivi, să nu cumva să credeți că între ticăloși nu există concurență. Da, există, dar se înțeleg între ei și dispare. Problema nu este morală. Diferența dintre Mandeville și Smith este că Mandeville pune problema în termenii clasici, care sunt termenii moralității, și asta este o limită în definirea schimburilor capitaliste. În timp ce Adam Smith o scoate din zona asta. Este complet irelevant de ce un medic mă vindecă. El poate să fie în toate felurile. Corect. Făptura lui morală îmi poate displace profund. Dar problema este că furnizează pe piață serviciul numit vindecarea mea.
Dar dacă o furnizează... Dacă este lacom, îmi pasă mie că el este îmi pasă lacom. pentru că își va face serviciul foarte superficial, neglijent, așteptând următorul client, și în felul ăsta afectează actul medical. Bun, acum intrăm într-o cazuistică în care vi se poate replica, dacă nu e bun, el va fi eliminat de piață. Adevărul arată taman pe dos, de multe ori îmi pare rău. Dar atunci apare o distorsiune a pieței. Corect. Okay. Altcineva? Chestiunea generală, iertați-mă, ridicată de întrebarea dumneavoastră, mai degrabă de felul în care ați personalizat, adică ați moralizat mecanismele, este că toate mecanismele modernității sunt impersonale. Iar asta este o noutate. Asta creează foarte multe frustrări oamenilor, pentru că cumva societatea modernă este o societate abstractă, în care legea e generală, nu este inspirată de cazuri particulare, generalitatea este o trăsătură fundamentală a legilor. Tocmai am văzut că legea nu e generală și pentru toți. Păi da, dar astea sunt accidente, sunt anomalii. E ca și când mi-ați spune, dacă ficatul meu e bolnav, problema este a ficatului. Păi boala, da, e a ficatului, dar nu e problema lui constitutivă. Bun, ne vom vindeca vreodată de durerea asta de ficat? Păi îmi vine să spun, e o problemă a societății noastre. Nu mă tratați ca pe un fachir, pentru că nu sunt. Eu nu am aceste soluții și eu descriu după capul meu, care e cum e, aceste lucruri. Dar eu nu știu cum lupta cu Dragnea, vedeți că trece prin lege. Adică ce să fac cu toți nesimțiții ăștia care stau cu curul lor lacom pe viețile noastre? Nu știu ce să fac, dar știu care este soluția generală. Soluția nu este în America, este la noi. Și răspunsul, nu vă supărați, din punctul meu de vedere, răspunsul este optimist. Gândiți-vă la faptul că în ultimii 4 ani am văzut în țară mulțimi de oameni care s-au adunat în diverse orașe și lucru pentru mine absolut impresionant, nu au protestat pentru salarii, nu au protestat pentru lucruri care să-i privească cât se poate de personal, au protestat pentru lipsa unei calități a serviciilor. E ceva uimitor în istoria noastră recentă. Faptul că oamenii devin conștienți de treaba asta. Ceea ce putem spune cu toată onestitatea este faptul că nu devii conștient de lucrurile astea de azi pe mâine. Altfel spus, nu există cineva care să vă poate spune, fratele meu, ia un manual, citește 20 de pagini acolo și mâine vei ști tot ce să faci și vei trăi perfect. Asta nu. Îndrăznește să cunoști, îndrăznește să acționezi, îndrăznește să faci, dar asta presupune o schimbare progresivă a ta, a celor din jurul tău și a tuturor, a raporturilor dintre noi. Cred că foarte mulți din societatea civilă au citit acel manual și știu ce au de făcut, doar că sunt împiedicați. Să ne ferească Dumnezeu să fie lucrurile astea scrise într-un manual, că ar fi cea mai mare piedică. Spuneți-ne care e manualul, vrem să-l citim. Este vorba despre zbor în bătaia săgeții. Asta e captarea bunăvoinței, nu e? Da. Mai este cineva care dorește să întrebe? Ce facem noi ca dascăli? Pentru că noi formăm oameni și sau îi ajutăm, sau îi ghidăm. Ce facem? Bun, suntem impersonali. Cum îi formăm într-o lume care are... Nu sunteți impersonal ca dascăl. Nu putem să fim, nu? Nu, vreau să spun că mecanismele modernității, ele sunt impersonale și prin asta sunt generale. Le explicăm. Cum putem? Școala nu pare să înglobeze o astfel de viziune diacronică în care să o descrie în așa fel încât tânărul să înțeleagă că este pe un anume drum. Oricum va înțelege el pe parcurs, dar nu definitiv. Vă spun ceva, doamna profesoară. Am fost elev. Am fost un elev turbulent.
Eram turbulent pentru că sunt deștept, De dorit, da. pentru că citisem mult și pentru că eram al dracu. Nu eram comod. Dar cei mai buni, cei incomodi. Dar să vă spun ceva de profesorii mei din liceu. Eu am făcut liceul Zoia Cosmodemianskaya, școala centrală de fete. Construcția genului. Și am avut tot felul de profesori. Contextul general era al societății comuniste socialiste multilateral dezvoltate. Programele erau făcute centralizat și nu știu ce. Dar nimic nu m-a marcat mai mult decât contactul personal cu profesorii pe care i-am avut din liceu, cei care erau buni. Și vreau să vă spun cum arătau cei care erau buni. Cei care erau buni nu se plictiseau de ceea ce predau. Făceau din actul predării, deși clasa era oribilă, deși era... Asta este eroismul profesorului de liceu, de el vorbesc. E ceva totuși incredibil cum de rezistau. Profa mea de matematică, Rizescu, profesora de fizică, Petrescu Prahova, profesoarele mele de română, doamna Baraschi, doamna Dumitrescu, doamna Goia. Cu toți acești profesori, atenție, n-am rostit niciun nume de bărbat. Toți acești profesori, care erau femei, doamne, toate au avut un ochi pentru mine. Și nu au avut numai pentru mine. Și în felul ăsta mi-au schimbat viața. Voi muri ținându-le minte numele. Și vă spun, le țin minte perfect, atitudinea, totul. Nu știu ce. Au fost oameni excepționali care, dincolo de conținuturile pe care le-au transmis, au avut o influență formatoare asupra mea prin această capacitate de a nu se plictisi predând și capacitatea lor de a intra în relații personale cu elevii, în sensul că îi vedeau. Când un adolescent se știe văzut, păi asta îl schimbă. Dacă simte privirea aia rece de gardian sau nu știu ce, și el se comportă foarte rău. Da. De câte ori apare problema asta cu deficiențele școlii, mi-aduc aminte de vorba unui prieten de-a meu atât de frumoasă. Zicea el așa: dacă vrei să-l înveți pe Petre matematică, trebuie să cunoști două lucruri. Trebuie să cunoști matematică și trebuie să-l cunoști pe Petre. Da, haideți, eventual încă o întrebare. Este capitalist, este recent, este postmodern, este modern. Un artist, un creator, fie el muzician, fie el filozof, cum se adaptează la legile acestea capitaliste? Păi foarte bine. Deci caută numai ca să supraviețuiască sau caută pe cineva, caută ceva în el, în exterior, trebuie să producă, să fie bogat, să fie realizat, să fie Maximus. Așa cum puneți întrebarea, dacă o înțeleg bine, este obținerea unei reguli de viață. Dar așa ceva nu vă pot spune. Adică e cu totul altă discuție despre cum îmi duc eu viața. Aș putea să țin o conferință obiectivă despre asta, cum îmi duc eu viața. N-aș fi foarte personal de așa, dar aș putea să fac. Deci, cum se simte în capitalismul acesta? Eu mă simt ca peștele în apă. Înțelegeți? M-am simțit foarte nasol înainte de 89 și după aceea am fost canăuc timp de, 6, 7, 8 ani. 2 ani casa mea a fost deschisă, dar la propriu. Ușa era trântită de perete și intra cine vroia. Așa a fost din 90, din decembrie 89 până în 92. După care m-am adunat de pe drumuri și am debutat.